Mobilizare generală în Simeria. Zeci de voluntari au răspuns apelului autorităților locale și au venit gata de lucru în parcul dendrologic. De la începutul săptămânii, voluntarii se străduiesc să redea locului splendoarea de odinioară. Rezervația științifică Arboretumul Simeria este considerată un monument național în arta parcurilor, unicat pentru patrimoniul național. Voluntarii s-au împărțit în mai multe echipe. Mulți au trecut la curățarea lacurilor colmatate de ani de zile. S-a scos apa murdară și s-a curățat mâlul, în așa fel încât lacul să se umple acum cu apă curată de izvor. Autoritățile au apelat la ajutorul nostru. Noi, tinerii din ziua de astăzi, suntem singurii care mai putem salva acest parc. Să facem curățenie prin parc, dar nu numai astăzi. Până terminăm lacurile, noi tot venim aici. Așa că veniți și dumneavoastră să facem curățenie. Și polițiștii din Simeria au venit să dea o mână de ajutor. Obișnuiți să mențină ordinea publică, de această dată oamenii legii au pus mâna pe drujbe și topoare și au trecut la curățenie în parc. Voluntarii din poliție au tăiat arborii rupți și au scos doborâturile dintre copacii sănătoși. Asta pentru că furtunile din ultimii ani au rupt mai multe exemplare masive care s-au prăbușit peste alei. Parcul este a orașului și noi contribuim față de alte firme și societăți private la efectuarea acestei curățenii generale de toamnă. Ne-am gândit împreună cu autoritățile locale și toată la inițiativa acestora și cu încă câteva firme din oraș, alți cetățeni binevoitori, să ajutăm, să dăm o mână de ajutor, să îmbunătățim imaginea acestui simbol al orașului Simeria, care din păcate duce o lipsă de fonduri, ca și altele probabil din țară, trecând prin criza care se simte, cred că la toți. Sperăm să ajutăm și noi și de data aceasta și cu altă ocazie, ca să-l aducem măcar la ceea ce a fost în urmă cu 20-25 de ani, ca să poate să atragă turiștii. Apelul pentru salvarea parcului din Simeria vine din partea primarului Emil Râșteiu. Pentru că arboretumul nu este în proprietatea primăriei, legea interzice administrației locale să aloce bani de la buget pentru îngrijirea locului. Așa că edilul s-a gândit să apeleze la cetățeni și la firmele din oraș. Este binevenit orice ajutor, iar acțiunea va dura 2 săptămâni. Au răspuns solicitărilor noastre poliția, colegii din primărie, agenți comerciali și tineri din orașul Simeria. Acțiunea va dura 2 săptămâni. Sperăm să îi schimbăm atât cât putem fața parcului dendrologic, să fie parcul acela cu care ne mândrim cu toții. Parcul se întinde pe aproape 70 de hectare și reunește cea mai veche și valoroasă colecție de plante lemnoase exotice și autohtone din România. În prezent, terenul și conacul este revendicat de descendenții familiei Ocșoi, care au optat pentru retrocedarea în natură și nu pentru despăgubiri.